Orice persoană care dorește să se vaccineze anticovid se va putea prezenta fără programare la un centru în care se face imunizarea cu doze de la AstraZeneca și care are locuri libere. Cum a aflat asta, Dragoș Pascu a și luat drumul centrului de vaccinare din Craiova. Singur am venit. Astăzi de dimineață m-am hotărât, mă sui în autobuz și am venit aici la sală polivalentă. În toate țările, Germania, Spania, se vaccinează cu AstraZeneca. Asta mi se pare o prostie și o aberație. Dom'le, că ăla e mai bun, ăla nu e mai bun. Deci, până la urmă, care e mai bun, că la facem. Valentina Trincu a fost printre primii craioveni care s-au vaccinat cu AstraZeneca. Astăzi a venit la rapel și recomandă oamenilor să se vaccineze pentru că numai astfel, spune ea, putem să punem capăt pandemiei. Având și boli cronice, de exemplu trombofilia, despre care se vorbește de peste 2 luni de zile, am avut încredere. Medicul meu de familie mi-a recomandat să fac acest vaccin. Am făcut și din lotul acela cu probleme, dar nu a fost niciun fel de problemă. Cu mare încredere am venit și astăzi. La fel ca și ea, am întâlnit 10 de craioveni care au venit să-și facă astăzi rapelul la vaccinul AstraZeneca. M-am simțit bine la primul vaccin și dacă vă dați ce m-am simțit bine, vă dați seama că am fost de acord și a doua oră să-l fac. Nu știu, multă lume de ce să aspire, că n-am avut niciun... Am avut așa puțin transpirație atunci la primul și atâta tot. În rest, nu am avut probleme cu... Să-ți spune toate prostiile. Nu am avut nimic la prima doză, nicio reacție adversă. M-a durut puțin locul acela a doua zi, altfel n-am avut nimic. Chiar dacă ponderea celor vaccinați în centrul din Craiova este al persoanelor venite la rapel, astăzi, până la prânz, 13 persoane neprogramate au solicitat să fie vaccinate. Pe data de 12 a început rapelul și prezența este cam 98%, deci... E foarte bună. Este posibil în funcție de ce avem, deci noi ziua respectivă de programați la rapel. Dar, în general, deci când cine vine, primim și nu-i fără nicio problemă. Numai Sabina, că noi facem, deci vaccin avem și oameni sunt pregătiți. Potrivit datelor oficiale de pe platforma de vaccinare, la centrul AstraZeneca din Craiova sunt puțin peste 1000 de locuri disponibile.